Campania electorală pentru alegerile parlamentare a început vineri 9 noiembrie, iar timp de o lună candidații se vor confrunta pentru a obține mandate de senatori și deputați. Dacă sucevenii vor merge sau nu la urne, ce părere au despre o posibilă obligativitate a votului și care este opinia lor despre importanța acestuia, aflați din materialul următor. Consider că ar trebui promulgată o lege prin care votul să fie obligatoriu? În opinia mea, da, pentru că altfel nu se va schimba absolut nimic în țara asta. Care crezi că este importanța votului? Păi, în principiu, dacă avem acest drept, de ce să nu ne-l exercităm? Nu știu, asta, cel puțin asta cred eu. Nu, eu n-aș vrea să fie votul obligator. Fiindcă votul este un drept al omului, nu este o obligație. Însă care credeți dumneavoastră că ar fi importanța votului? Este destul de important, fiindcă fiecare om poate să-și aleagă pe cine vrea. Da, cred că da, pentru că mulți nu-și dau interesul și mai mari folosesc asta în favoarea lor, ceea ce nu-i tocmai ok. Obligatoriu, da. Corect. De ce anul? E un drept al omului și trebuie să-l facă, să-l exercite. Nu. Nu. Votul ar fi bine să fie liber. Aș considera că ar fi obligatoriu. Ar fi foarte bine. Și așa nu văd că nu prea vrea să meargă lumea la vot. Care credeți dumneavoastră că este importanța votului? Păi pentru siguranța țării, pentru tot ce este, ar trebui toată lumea să meargă la vot. Părerile sucevenilor sunt împărțite, iar dacă ei vor fi sau nu prezenți la urne, vom afla pe 9 decembrie.